motociclete în vânt, haine din piele și rock la maximum. Cam așa arată motocicliștii din filmele americane. Și nu degeaba. Chiar așa i-am văzut pe bikerii care s-au adunat la propriul lor party la Dumbrăvița. Pentru 3 zile de distracție, concursuri, schimb de experiență, piese de motor, au urcat pe motociclete arădeni, sibieni, clujeni, timișoreni și chiar nemți și italieni. Însă, dincolo de exterior, am încercat să aflăm ce înseamnă să fii biker. Din afară se vede că să fii rebel, să fii ceva outlaw, altă lege, altceva decât... Nu, să fii liber. E senzația de liber începe de la că ești în aer liber, te bate vântul, nu mașină, nu conservă închis, deci de aici începe liberul, de la faptul că nu te încurcă traficul, te duci, te strecori, nu mai e drum, mergi și pe lângă drum, o potecă ți ajunge și atunci de aici începe liberul ăsta. E o plăcere foarte faină ca să simți aerul când mergi. De copil mi-a plăcut să fac motoare, să le vopsesc, să le aranjez, cât mai frumos să fie. De cât de mic? Începând de la 13 ani, mobre, mini-mobre, motociclete. Am venit cu prezentarea cu motorul meu, să arăt că știu să fac și eu ceva. Și cât ți-a luat să faci motorul ăsta? Cam 2 luni mi-a luat. Eu l-am aranjat, eu l-am vopsit, i-am dat viață în alt cuvânt. Și el ce zice? Zice că îi place. O mare plăcere, foarte mare plăcere și în timpul ăla se uită de toate necazurile, nu te mai gândești la nimic, nu mai dispar chiar toate durerile. Nu mai ai niciun fel de problemă, deși se întâmplă de multe ori greutăți cu motocicleta, că este o motocicletă fabricată 58 care o dețin eu, restaurată în totalitate și plăcerea e mai mare decât problemele care apar. Văd că ați venit de la Suceava cu motorul. La Rădăuț suntem, da. Și de ce ați bătut atâta drum? Dragoste pentru motociclete. De când vă ține? Asta e a 17-a motocicletă care o am. Deci din 83 am dat examen pentru motocicletă, am avut o iavă de 1.25, după aia tot le-am schimbat și mi-am luat asta, ultima. Și mai am una de motocross, un Suzuki RM400. E departe, 750 km, dar merită. Ați venit cu motorul? Da, cu motorul, cu soția, da. Ce înseamnă dragostea asta pentru motor? Cum puteți să descrieți sentimentul pe care îl aveți? V-am spus, asta înseamnă o parte din viața mea. Deci o parte din viața mea e familia, cealaltă parte e pasiune pentru motociclete. De împăcați? Da, mai ales că am acordul și acordul familiei. Toți iubesc motocicletele. Biker înseamnă să simți motorul, să lucri tu la el și să-l faci tu dacă se poate. Ăsta al câtelea motor e la tine? Al treilea. Mai avut 2 ijuri care, pe perioadă foarte scurtă, n-au fost reușite și ăsta e singurul momentan care de 3 ani de zile am lucrat la el și acum a ieșit pentru prima oară pe traseu. La festivalul ăsta e primul lui drum de când s-a renăscut. Și ce zice? Deocamdată zice bine. Deocamdată e bine. Mai trebuie reglat, mai trebuie umplat un pic la el, dar e bine. Dacă merge tot așa e perfect. Alcool, sex, droguri, haine din piele, acestea sunt miturile legate de motocicliști, de aceea ei sunt priviți de multe ori ca niște personaje negative, nu doar în filmele americane. Iar adevărul este că... Iar zic, din afară, ăia răi, ăia care nu respectă, de fapt nu sunt biker, e adevărat, nu sunt răi, dar te forțează lumea de împrejur. Stau și mă uit așa la trotineta asta că are un pic de dimensiune și când mă confundă cu mobra pe șosea, cum dracu să nu mă oftic. Iese din lateral, îmi taie calea. Dau să-l depășesc și atunci încep niște chestii de asta. Păi stai mă, că ți arăt că am manetă, am manivelă și mă duc. Și atunci apare un pic de râcă. Suntem încă puțini și atunci, fiind puțini și ieșim în relief mai repede, deci nu e o haită, ne adunăm la câte o întâlnire de asta, dar încă nu sunt grupurile alea care se circule toată ziua, un 40-50 de motocicliști care să-i vezi în fiecare weekend că se duc sau se adună undeva, știi că acolo e plin, ăștia sunt grămadă. Motocicliștii, după părerea mea,
sunt cei mai integri bărbați. Nu se pune problema și să sărim peste faptul că sunt foarte sănătoși, că nu prea există. La mașină mai poate, unul cu un picior mai lung, unul mai scurt, cu o problemă. La motocicletă nu, trebuie sănătate în totalitate. Ce zic oamenii despre tine când te văd așa cu motorul? Nebun, simplu, mine nebunul. Nu prea mă interesează ce zice lumea. Nu pun... Deci nu mă uit la ce zice lumea. Eu le știu pe ale mele. I was a lot of times here and never have bad experience. Never. In Germany we have a lot of people told me don't go to Romania, it's very dangerous. A lot of bandits, maybe in Bucharest, but not here. În România, bikerii sunt niște personaje relativ noi. Tradiția rămâne totuși la americani, însă după cum ne-au spus unii motocicliști, dragostea de motor nu are naționalitate. Și totuși, ce înseamnă să fii biker în România? E greu că nu se găsesc de niciunul. Începând cu bani ca să-ți iei toate celelalte, dar pe urmă, dacă vrei să-ți iei un costum de piele, nu găsești. Reușești să găsești cu greu și când găsești piși pe spate ca gândacul când vezi ce preț e. Nu o să. Piese tot așa, cineva să aducă din Ungaria, din Austria, de acolo, de dincolo, dealerii, e și asta o problemă. E piața restrânsă, exact ce spuneam, suntem puțini. Dealerii ce să aducă? Aduce 100 de filtre, zic, chestiile astea consumabile. Și le vinde în 2 ani de zile, că atâtea motociclete sunt. Nu-și pot permite decât să aducă la comandă cu bucățica. E o piață slab dezvoltată. Ce vă trebuiesc costumele de piele? Da, toată lumea are impresia că chestia asta e o fandoseală. E o imensă necesitate. Deci la 100 de km la oră, ceea ce la motoare de anul 2000 e o viteză normală de croazieră. La 100 la oră să iei un bondar, e proiectil în toată regula. Deci o muscă, un ceva, ori le iei pe toate. În mașină te mai apără ceva, aici nu, aici le iei. Deci, și ai luat o chestie de aia, alte materiale nu rezistă. Deci singura pielea care rezista. Și mai e iară o chestie, ai, așa în mijlocul verii, eu cu asta de piele, babe, Doamne ferește, ia uite și pe ăla, satana, sau eu știu ce, îmbrăcat în piele, da, la 30 și. Numai că ei nu știu o chestie, au uitat de bacea care stă în vârful muntelui la Oi cu țundra aia, termostatează, pielea termostatează și să menține un regim termic ăla. Poate mai ridicat, deci nu zic că ar fi răcoare, dar nu e chiar așa de ucigaș. Că ai impresia că, bă, ăla moare săracul. Nu e chiar că moare. Și ține la ploaie, ține la tăvăleală. Deci e singurul material care poate să țină. Ține la arsuri, că să dai cu picioarele pe un eșapament încins nu e interesant deloc. Și orice altceva, poți să vă spună pantalonii aici. Am lăsat o pereche, o bucată de pantalon pe tobă. Deci material sintetic. Deci nu, e singurul material care rezistă. El. Și arată și bine. I like before here it's more basic, it's naturally meetings. In Germany it's totally organization and it's not so good like here. And a lot of modification bikes, not possible in Germany. De când sunteți biker? Din 1967 am trecut prin greutăți, când aveai probleme dacă ai lipit un arțipil la motocicletă. Din momentul ăla când te oprea organele de ordine de atunci, ce trebuia să-ți montezi așa ceva? Ce? Dă-l jos sau dacă ai avut 2 griji, una nu te ajungea și prin treburi de astea s-au trecut. În orice caz, acum e foarte bine, e foarte frumos față de regimul care a fost înainte și plăcerea mai mare. E cam greu. E cam greu că oamenii te privesc cu suspiciuni. La televiziune arată fel de fel de filme cu, știți dumneavoastră cum arată bikerii din alte țări, cu fel de crime, fel de fapte de violență și o parte te simpatizează, o parte te... Și de fapt ce înseamnă biker? Biker înseamnă, v-am spus, o parte din viața ta să o dărești pentru motocicletă.
cele mai interesante răspunsuri le-am primit la cea mai banală întrebare. Ce senzație îți dă motocicleta? Altele, și mai interesante, le-am auzit când am întrebat ce înseamnă motocicleta pentru un biker. Ce înseamnă pentru tine motorul? Pentru motorul, tot, viața. Viața. Asta nu se poate spune, asta trebuie trăit. Dacă nu trăiești, n-ai de unde să știi. Ceva de nedescris. O senzație care nu poți să ai orice, nici cu o mașină, nici cu orice altceva. Senzație de nedescris. De libertate? Mai mult. Mai mult decât liber. E ceva pe care trebuie să-l ai de când naști și până mori. De ce ați schimbat motorul? Pe un indian. Nu, indianul nu e motocicletă. Indianul e indian, e altceva. Restul sunt motociclete, trotinete, jucării, Harley. Harley poate să aibă oricine. Și că diferența între un bărbat și un băiat, prețul jucăriilor. Jucării mai scumpe, mai mari, dar da, zic, astea sunt jucării. Transilvania Biker. Asta e motorul tău? Da, De unde l-ai? din Italia. Da? Și tu ce faci cu el? Toată ziua te plimbi? Da, nu chiar în fiecare zi. Și fac sărituri. Cum te simți pe motorul ăsta? Foarte bine. Credeți că o să aveți dragostea asta pentru motor și peste zeci de ani? Da, bineînțeles, până la sfârșitul vieții. Eu am cunoscut aici un domn în Timișoara, Haslan Frițu se chema, care la 74 de ani încă mergea cu motocicleta. Mergea foarte mult și mai cunosc încă pe cineva din Reșirea, Bobeica Ioan, care a fost și arbitru la motociclism viteză, până la 80 de ani a mers cu motocicleta. Unde te vezi tu peste 10 ani? Tot cu motorul? Normal. Peste 20. Ăsta nu moare. Mor eu de el, nu moare. Motorul va fi cu mine totdeauna. For me, it's a lifestyle. It's like sex. La sfârșitul Bikers Party de la Dumbrăvița, motocicliștii au pornit spre Sibiu, unde are loc următoarea întâlnire. Cortul și motocicleta sunt suficiente pentru alimentarea sentimentului de libertate, de aceea petrecerile bikerilor nu durează mult. Pentru ei, viața e în mișcare.